aș vrea să vă rog să vorbiți cu Cristi Puiu. Oamenii care știu despre ce vorbesc, nu vorbesc, înțelegi? Toată lumea este liberă să spună ce gândește despre una despre alta. Dar să fii treaz, știi, să fii conștient de faptul că s-ar putea să fie nevoie de mai multă informație pentru a putea înțelege ce se întâmplă în filmul cu tare. Să crezi că din poziția de spectator înțelegi un film este multă aroganță în asta. Înțeleg. Se poate să da. Dar poziția de spectator nu este suficientă. Faptul că tu uiți la film, asta nu înseamnă că înțelegi. Conform acestei legi, noi nu mai avem voie să ne exprimăm liber pe stadion, nu mai putem să contestăm mai absolut nimeni, nu mai putem să intrăm cu absolut niciun fel de benă. Faptul că tu intri și mănânci într-un restaurant de 3 stele Michelin, asta nu înseamnă că înțelegi ce mănânci acolo sau într-o cantină oarecare de armată. Nu e sigur. Adică e nevoie de puțină educație. Bună seara, vecine. Cum spui? Bună seara. Cinemaul este o artă populară, nu așa? Și noi, pentru că plătim bilet, putem să spunem și ce credem despre ce vedem. Putu-ți morții mătii să-ți fupă ca mi-ești pula în măta de prost! Și da, așa e. Dar să crezi că știi ce spui, că stăpânești domeniul, asta este o altă discuție. Tu poți să spui, băi, mi-a plăcut, nu mi-a plăcut și ok. Și învățătoarea ce a zis? Că n-are dreptate. Dar s-ar putea să descoperi mai multe dacă te apropii de domeniu. Dar nu te apropii. Pentru că dacă deschizi cumva ușița, vezi că este foarte multă materie de înmagazinat. Ca să ajungi să înțelegi de ce funcționează secvența aia așa și ce înseamnă ea. Lupul o mănâncă pe bunică. Și când o mănâncă, se îmbracă cu hainele ei. Și când vine vânătorul și o scoate din lup, ea ar trebui să fie goală. Când ești cu adevărat stăpân pe un domeniu, îndoielile sunt cât casa poporului pe tine. Nu poți să te miști. E foarte greu să iei o decizie. Nu știi de ce ți iese atunci când îți iese. Atunci tu mă întrebi dacă știu mai multe. Nu, știi foarte puține. Eu vorbesc cu toată lumea, pentru că nu știi de unde vine. În realitate este foarte complicat să iei decizii când ești prins în fluxul evenimentelor, de fapt. E așa, un mănânc de evenimente care te asaltează. Pentru că atunci când tu pui în scenă, îți vin tot felul de mesaje. Băi, vezi că nu mai e peliculă. Băi, vezi că trebuie să plece actorul la ora cu tare. Vezi că trebuie să nu știu ce. Vezi că n-a venit masa. Vezi că nu e... În fine, tot felul de probleme care trebuie să le gestionezi în același timp. Și nu e că nu știi ce vrei, dar trebuie să iei o decizie. Și ai 15 semnalizatoare. Poți să faci asta așa, se ducă așa. Dacă faci așa, se face așa. Dacă ai așa, așa. Și o iei de multe ori prin eliminare. Dar ca să faci drumul ăsta, e nevoie de timp. Mergem pe drumul lui Ivanov, mă. Uite ce pe aici. Bă! Vezi, mă, că rămânem naibii pe aici. E un soi de echilibristică. Tu, ca regizor, trebuie să fii in și out în același timp. Adică trebuie să te implici, să te angajezi, e obligatoriu, dar în același timp trebuie să te retragi în permanență pentru a te uita la ce ai făcut, trebuie să-ți păstrezi mintea limpede. Și se întâmplă, atunci când ești prins în chestia asta, se întâmplă să nu vezi. E sub ochii tăi și nu o vezi. Că e cât China și nu o vezi cât de greșită e secvența. Când am făcut Aurora, țin minte că am lucrat cu... În echipă erau și pe fel de poziții oameni care lucraseră în producții americane. Și nu îndrăzneau să-și dea cu părerea. Și trebuie să insist de foarte multe ori. Zi, bă! Și atunci se întâmplă ca cineva care e lângă tine să vadă, să zică, bă, nu se pare puțin... Ia putolește-te, mă! În momentul în care un film iese pe piață și este reușit, în fine, bine primit, de ce s-a reușit? Cine primește Oscar și Nobelul pentru literatură. Atunci o să întâlnești pe oamenii care au lucrat la film, care mai de care o să zică, păi, dar eu am făcut aia, eu am făcut aia, eu am făcut aia, eu am făcut aia. Dacă nu este așa primit, păi, bă, ăla de regizor. Poveste
O anecdotă care circulă în legătură cu generalul sau mareșalul Foch, în fine, care era însărcinat cu apărarea Parisului în timpul primului război mondial și despre care, mă rog, a apărat Parisul cu brio, dar au început să circule fel de zvonuri și bârfe că dacă el de fapt este un incapabil, un militar un tocmai bun, de fapt, generalii din subordinea lui au făcut posibil apărarea Parisului și reușita. El nu. Și atunci el a răspuns așa. Zice, nu știu cine a apărat Parisul, dar dacă îl pierdeam, eu îl pierdeam. Da. Și așa se întâmplă și cu poziția regizorului. Bine. Gata, măi, băieți. Terminați cu confesiunile. Vorbim. Hai că am plecat.